De ce cred că Jerome Powell va tăia dobânda de referință până în iunie? Ei bine, ieri am văzut împreună faptul că Jerome Powell a menținut dobânda de referință din Statele Unite la 4,5%. Ei bine, asta n-a dat excelent pentru Donald Trump, care se aștepta la o tăiere și chiar a venit și a zis că Fed-ul ar fi trebuit să taie, având în vedere că pe 2 aprilie intră în vigoare acele tarife reciproce. De ce a zis Donald Trump asta și de ce cred că de data asta are dreptate? Chiar și Jerome Powell cumva s-a contrazis în ședința de ieri. Vom discuta în acest video. Sigur, vom discuta și impactul pe care îl vor avea piețele probabil în mai sau iunie, deoarece probabil va fi un impact destul de puternic atunci, în momentul în care ne vom da seama cel mai probabil că inflația poate este tranzitorie, cum a și zis ieri Jerome Powell, ceea ce a fost un șoc. Noi ne așteptam desigur să fie tranzitorie și Jerome Powell știa, dar cumva a fost un șoc să auzim asta, da? Și desigur vom vedea ce se întâmplă până atunci cu aceste tarife. Dacă vă place acest tip de conținut, desigur apăsați butonul de like și dați un subscribe, deoarece le facem din ce în ce mai des pentru a fi la curent cu tot ce se întâmplă în spectru financiar. Mai cresc piețele în aprilie, vine crash-ul în mai, discutăm imediat. Bun. Hai să intrăm în treabă. Putem să vedem aici Donald J. Trump, președintele Statelor Unite, a zis asta despre ședința Fed de ieri. A zis așa: "The Fed would be much better off cutting rates as US tariffs start to transition, ease their way into the economy. Do the right thing. April 2 is Liberation Day in America", zice aici Donald Trump, care desigur zicea că era mult mai bine dacă ai fi tăiat deja dobânda. Acum, dacă te uiți în perspectivă, ce a zis Jerome Powell? Jerome Powell a zis că cumva vede ceva probleme economice. A fost destul de nehotărât. N-a știut ce să zică când a fost întrebat: de ce, domnule Jerome Powell, ați lăsat acele dobânzi în proiecțiile economice la 3,9%, având în vedere că vă așteptați poate la o urcare pe inflație? A răspuns că e foarte incertitudine foarte mare în momentul de față în spectrul economic și altceva n-ar fi putut să scrie. Chiar i-a zis reporterului: tu ce ai fi scris acolo? Mi se pare cel mai imprevizibil Jerome Powell pe care l-am văzut vreodată, adică nu l-am mai văzut atât de imprevizibil să n-aibă o idee clară de ce a scris ceva acolo. A mai zis că vede o încetinire un pic economică, dar lucrurile încă ne arată foarte, foarte rău și se așteaptă ca șomajul să urce. Dacă tu te aștepți ca șomajul să urce, nu din faptul că poate vin aceste tarife, poate nu mai sunt bani, poate economia încetinește, având în vedere că ai zis că și GDP-ul în proiecțiile economice cumva va pica sub 2%, ceea ce din nou este important, atunci de ce nu tai acum, având în vedere că tu vezi deja problemele care vin până în mai-iunie? Foarte bine de menționat asta. Desigur, Donald Trump aici pare că ar putea avea dreptate. Ce cred că se va întâmpla? Cred că va tăia în mai și dacă nu va tăia în mai, va fi forțat de piețe, poate de un crash în mai, poate de rata șomajului care va urca destul de puternic, să taie și mai agresiv în iunie și atunci, desigur, din nou intrăm în teoria în care poate Fed-ul va tăia nu 0,5, nu 0,25, ci 1%, 1,5 și va tăia dintr-o panică, nu? Asta e foarte important. Desigur, Jerome Powell a mai fost întrebat cum că inflația este tranzitorie, având în vedere că ai mai zis asta în 2019, dacă țineți minte, și nu a fost așa. E bine, Jerome Powell a explicat că această inflație provenită din aceste tarife deja cumva este priced in, deja cumva producătorii și consumatorii cumva au aproximat-o dinainte și e posibil impactul să nu mai fie așa de mare, similar cum a fost în 2018 când Donald Trump, tot el președinte, a pus tarife, desigur mai puține decât în momentul de față, dar clar a fost tranzitorie pentru moment. Totuși a venit COVID-ul pe care nimeni nu putea să-l prevadă, nu? Dar totuși acea inflație a fost până la urmă tranzitorie din punctul ăsta de vedere și a zis Jerome că nu se gândește cumva vom repeta scenariul ăla din 2020, deoarece a fost o situație un pic mai diferită față de momentul ăsta. A mai fost întrebat și de 1970, dacă cumva
nu se gândește că inflația va reveni ca în 1970 și a zis că lucrurile sunt total diferite în momentul de față și nu vede și nu e frică, ceea ce mi se pare incredibil, deoarece noi credeam că el are PTSD, deoarece niciodată n-a zis că, domnule, inflația este tranzitorie. Acum a zis-o, mi se pare incredibil, cumva ne-a auzit, știi, adică cumva a auzit din diferite părți, bă, nu zice Jerome Powell că e tranzitorie de data asta, cu toate că toți știam asta. Acum, el, având în vedere că zice că inflația este tranzitorie, nu? De ce nu tai acum? Asta este întrebarea, nu? Și de asta pot să fiu de acord cu ce a zis aici Donald Trump. Dacă tu consideri că inflația este tranzitorie și o să ai inflație mai mică și impactul pe tarife nu e atât de mare și știi că inflația o să pice în continuare, de ce aștepți, nu? De ce aștepți momentul ăla când vezi că inflația pică foarte agresiv sau vezi când șomajul urcă foarte rapid și tu ai putea înainte cumva să vii cu o tăiere? Asta este problema, nu? Pentru Jerome Powell în momentul de față, dar clar a vrut să aștepte, deoarece în aprilie nu mai avem FOMC și a vrut să aștepte poate mai multe date pe care probabil îl vor costa. Acum, hai să vedem când e următoarea ședință Fed. Dacă ne uităm aici, putem să vedem în calendar, următoarea ședință Fed e undeva 6-7 mai. E suficient aici pentru Jerome Powell cu datele care vin pe inflație și șomaj să taie? Rămâne de văzut. Nu știm foarte bine că el nu acționează până când nu vede că lucrurile se sparg de tot sau cumva are o idee foarte, foarte clară că vom vedea această spargere economică sau bula economică care se sparge. Nu știu neapărat dacă o să fie suficient pe 6-7 mai. Din punctul meu de vedere ar trebui să taie aici în 6-7 mai, nu să fie forțat aici. Deoarece probabil aici în iunie își va da seama în sfârșit că inflația chiar este tranzitorie și probabil o să ai un moment în care inflația pică foarte, foarte mult și o să ai un moment în care șomajul urcă foarte, foarte rapid și atunci o să vrei să tai foarte repede, foarte mult și atunci îți dai seama că panichezi și piețele și faci un crash. Un crash care n-ar fi exclus să fie poate în mai. Rămâne de văzut. Cel mai bun scenariu ar fi aprilie în sus, cum ziceam mai devreme, deoarece nu mai avem FOMC, avem aceste date economice, nu o să ai inflație prea mare, nu o să ai șomaj prea mare în aprilie, deoarece ne uităm pe datele de martie, acele tarife reciproce n-au intrat în vigoare, deci nu o să vezi prea multe lucruri, să zicem, volatile din punctul ăsta de vedere și e posibil ca luna aprilie să ai o urcare, un rebound, un bounce înainte de luna mai sau iunie în care ai putea vedea, realist vorbind, o capitulare din care Jerome Powell o să taie foarte, foarte rapid. Dar oricum o dai, asta în final este bullish pentru aseturile de risc, deoarece faci un reset din punctul ăsta de vedere și te îndrepți mai repede spre oprire a acelui quantitative tightening QT despre care am mai vorbit, scoaterea banilor din economie, pe care Jerome Powell a anunțat cumva că îl încetinește la jumate, ceea ce poate n-a fost suficient pentru aseturile de risc atât de mult, da, ca să aibă urcări. Am văzut că ETH și-a urcat peste 2000, momentan n-a putut să țină regiunea respectivă, acțiunile și ele cumva n-au știut să țină urcarea respectivă și probabil astăzi vor corecta, da? Bun, deci asta, cred că aprilie poți să ai un moment în care piețele pot urca, iunie, mai, cel mai probabil o să ai tăieri de dobândă și poate încetarea acestui QT din punctul meu de vedere, deoarece atunci Jerome Powell își va da seama cumva a fost prea târziu faptul că nu a tăiat acum în ședința asta și a așteptat pentru mai. Vedem dacă taie în mai. Întrebat ieri a fost dacă taie în mai, a zis că nu crede, că se uită la date să vadă ce se întâmplă mai departe. Bă, nici Jerome Powell nu mai știe, cel puțin asta. Eu așa l-am văzut pe Jerome Powell cumva în zona asta în care nu mai știa ce să facă mai departe. Dacă el nu știe, îți dai seama în ce situație ne aflăm în piețe în momentul de față, cu aceste tarife, cu acest război economic, cu acest război între Rusia și Ucraina, cu toate astea. Nu mai știi în momentul de față care ar putea fi o direcție reală și de asta piețele cumva stagnează în momentul ăsta. E bine de știut că Jerome Powell a mai zis că nu vede o recesiune în momentul de față, dar cine știe, poate până în mai-iunie, având în vedere că lucrurile ar putea degenera și asta și zice și el, dacă cumva vedem o urcare în unemployment rate, adică în rata șomajului, vom tăia rapid. Dacă vedem o scădere în inflație rapidă, vom tăia rapid. Probabil asta se va întâmpla pentru că Jerome Powell pare că nu vrea
vrea cumva să-și asume dinainte o chestie și pare că așteaptă foarte, foarte mult până taie. Vom vedea dacă are dreptate. Voi ce părere aveți? Trebuia să taie sau nu? Pot să fiu un pic de acord cu ce a zis aici, Donald Trump, deoarece cumva Fed-ul s-a bătut cap în cap în ce a zis în proiecțiile economice, plus Jerome Powell același lucru, a zis că el nu vede inflația, că e tranzitorie, a zis că vede ceva lucruri negative pe piața muncii în perioada viitoare, vede stagnarea economică. Asta înseamnă că tu ar fi trebuit deja să vii cu o tăiere sau măcar cu un hint că ai tăia. Acum, poate Jerome Powell n-a vrut să entuziasmeze piețele prea mult, că și asta e o problemă. Dacă piețele ar fi crescut foarte mult, că ar fi zis ok, tăiem în mai la ședința viitoare, probabil ai fi avut o urcare foarte mare care ulterior ar fi dus la o inflație pe care n-ai fi vrut să o ai, știi? Dar asta, voi ce credeți? Ar fi trebuit să taie Jerome Powell aici sau nu? Din punctul meu de vedere, dacă nu taie în mai, va fi forțat să taie în iunie, deoarece ceva până atunci se va strica, adică ceva în sfârșit va exploda. Fie că este șomajul, fie că este inflația, fie că sunt piețele, fie că sunt toate. Rămâne de văzut, dar ceva cumva se va strica până în mai, deoarece Donald Trump nu renunță la aceste tarife, chiar pune piciorul pe accelerație, deoarece cumva vrea să încetinească economia și am mai vorbit despre asta în videourile precedente. Asta a fost ca un scurt update, posibil ca o concluzie, luna aprilie să fie o lună cât de cât bună, dacă cumva nu mai vedem știri de la Donald Trump, nu știu, că mai adaugă la cele tarife. E important de văzut cum vor reacționa și celelalte țări. Dacă cumva celelalte țări vor pune și ele aceleași tarife pe care le pune Trump, dacă cumva mai adaugă la ele. Vedem până pe 10-15, probabil o reacție și din partea celorlalte țări. Dacă cumva vor să mai adauge la tarifele alea sau care este opinia lor pentru tarifele respective. Și atunci, da, ai putea să ai poate până pe 10 o zonă de incertitudine în continuare în ceea ce privește piețele. Ce cred că se va întâmpla? Cred că Bitcoin va cumva stagna și va sta între 92, poate 98.000 de dolari și zona de 75-76.000 de dolari, probabil până în mai. E posibil să ai din nou un crash în mai. Rămâne de văzut unde sunt piețele atunci, în perioada respectivă, mai-iunie. Ce mai cred, dacă v-ați uitat până acum, cred că vara va fi una bună de data asta față de anii precedenți în care vara a fost destul de liniștită și nu prea s-a întâmplat nimic decât corecții sau mers în lateral. E posibil data să fie diferit dacă mergem în scenariu în care mai vezi o capitulare, da, sau iunie vezi o capitulare, e posibil ca pe durata verii să îți revii la nivelurile pe care le-am văzut acum sau pe care o să le vedem în aprilie, cumulând cu finalul de an care o să fie unul pozitiv pentru toate piețele din nou și poți să intri într-un scenariu din nou de urcări un pic mai mari spre final de an. Dar toată lumea nu se așteaptă la vara să fie o zonă bună, da? Se așteaptă poate mai să fie o perioadă foarte, foarte bună sau poate chiar aprilie. E posibil aprilie să fie mai. După cum se aliniază astrele în momentul de față, probabil vom avea probleme până la următorul FOMC sau cel puțin până la cel din iunie și atunci ai putea să vezi din nou o corecție, ultimul crash, ultima capitulare înainte de o revenire un pic mai treptată și mai de lungă durată în ceea ce privește piețele. Vedem dacă ne dă oportunitate de Bitcoin mai jos de 75.000, vedem dacă ne dă oportunitate la ETH la 1500 sau sub, rămâne de văzut, dar vedem ce se întâmplă până în aprilie în care sperăm poate prețurile să fie mai sus ca să avem de unde corecta în mai, ok? Cam asta. Părerea voastră este importantă, lăsați-o în comentarii. Numele meu Daniel Niță, aveți toate linkurile în descriere. De la NordVPN aveți 75% reducere, de la XFI pe care îl vedeți aici, Patreon aveți și el 20% reducere, unde găsiți toate portofoliile mele la zi și tot ce tranzacționezi le găsiți acolo, dar important este opinia voastră. Aveți eToro pentru acțiuni și pentru ETF-uri tot în descriere și desigur Real Daniel Niță pe Instagram, Real Daniel Niță pe X, să mă găsiți și acolo și discutăm. Stay safe, much love!